când te-ai masturbat prima oară? Eu te... Cum? Uliu! Stai așa prima dată. Mircea, când te-ai masturbat prima oară, Mircea? Aseară. Prima oară, aseară. Eu urmează. Urmează. M-am uitat la un film de la groază. Și te-ai... Ce să fac? Da. Eu urmează. Pe dacă e la seară, eu urmează să... Mircea, când te-ai masturbat prima oară, pe bune, câți ani aveai? Eu? Da. 11 ani. Păi ai vârsta. Da? Păi de La eu băieți? Că mâncam numai porci, vitei era nenorocire cu ăla. Mă, nu știu. Nu, că n-am nicio... Să nu răspund la întrebări. Nu. Pot să răspund altceva care are legătură, că e foarte importantă, cred că, analiza. Cumva și din punct de vedere sexual ne ducem tot în acceptance-ul ăsta din jur. Da? Pentru că eu, de exemplu, sunt... Astea, stai seama ce știri. Bine, I don't care că eu nu citesc, dar îmi dau seama, adică ce aș face eu din interviul ăsta. Pudică. Nu, dar eu, de exemplu, nu cred absolut deloc în tot ceea ce înseamnă, repet, nu sunt împotriva, atenție. Deci una este alegerile personale și alta este ce accepți. Este foarte important să accepți tot, pentru oricine. Eu nu cred în nimic din ceea ce înseamnă pornografie, ca filme, canale, mă rog, ce sunt. Deloc. Eu nu înțeleg ce legătură are asta cu sexualitatea fiecăruia. Da. Este, nu-i spun o deviație, este pur și simplu un canal de căutare pentru cei care ori au senzația că ceea ce înseamnă ei din punct de vedere sexual nu e ok, cum au senzația și că ceea ce înseamnă ei din orice alt punct de vedere nu e ok și atunci caută în jur altceva să umple golul. Nu, și caută în jur, nu neapărat, caută în jur răspunsul la întrebările despre sine, care de fapt sunt în ei. Și cred că de aceea este și atât de dezvoltată această industrie, pentru că nu poate să-mi spună nimeni că am uitat la filmele respective sau a enjoy chestia asta de a privi pe alții și etc. Înseamnă ceva pentru tine din acest punct de vedere, că nu are cum. Cred foarte mult că chimia sexuală este extrem de lipită de cea a minții și nu există, adică tu nu ai cum să ai chimie sexuală reală și tu ești bărbat și eu, mă rog, nu sunt foarte experimentat, dar tu ești un bărbat care și-a trăit viața. Eu nu cred, în primul rând eu cred în continuu și din punctul ăsta de vedere că există un singur match forever, adică exact. E unul. Da. Și cu asta basta. Îl ai, nu-l ai, majoritatea nu-l întâlnesc. Așa. Nu că n-ar exista, așa cum ai spus, doar că nu sunt atenți la... Exact. Și din punctul ăsta de vedere există un match, în rest sunt căutări. Căutările astea în care vrem să facem și aia, crezând că de fapt asta înseamnă, cum să spun, nu neapărat să te găsești din punctul ăsta de vedere, dar să ai experiența și sexualitatea și ceea ce înseamnă asta, o înveți din experiență îndelungată. Nu e prostii. Nu e adevărat, este pur și simplu o conexiune peste. Deci, nu știu dacă ți-am răspuns la întrebarea aia. Nu, ai pus o întrebare foarte bună. Nu, a fost o întrebare între noi aici. Da, exact. Deci, eu sunt foarte... nu convinsă. Eu simt că sexualitatea este despre nelimitarea pe care ți-o dai. Repet, nelimitarea. Fără inhibiție, adică să fii 100%. Fără absolut exact. Nicio inhibiție, dar pe care ți-o recunoști și ți-o trăiești. Nu există să înveți asta de undeva. Asta este o prostie. Corect. Adică... Asta nu există școală de așa ceva.
Exact. Nimeni nu te poate învăța să faci sex. Exact. Asta este o aberație. Nu poate să te înveți să te săruți sau să te... Deci, e chimia aia care se întâmplă. Deci, vedeți? Adică, uite, că sunt probabil foarte mulți bărbați care nu sunt deloc extrem de siguri pe sexualitatea lor și pe ceea ce... Emană. Da, exact. Și femei la fel și, uite, poate afla cum. Este în voi. Din fiecare. La maximum. Din fiecare la maximum. Nu există să te învețe nu știu cine sau... Cum era legenda cu... în adolescență toți visau să fie cu profesoara sau cu etc. Asta nu are legătură că nu să învețe, nu are nicio legătură. Nu, e pentru fiecare băiat are asta. Aveam 14 ani și țin minte că aveam o profesoară la liceu la Cantemir și în ziua de astăzi, nu vreau să spun numele că știu doar numele de familie și nu vreau să-i creez femei probleme. N-am avut o treabă cu ea, dar țin minte că eram obsedat cu ea. Adică în ochii mei era o femeie super sexy și super... Normal. Exact. Cu toate că eu am început partea sexuală de foarte tânăr, undeva pe la nici nu mai țin minte, cred că aveam vreo 3 sau 4 ani. 6 ani aveai? 3 sau 4 ani, așa ceva. Nu, mă jucam cu vecina. Era o vecină de la parter și mai ne jucam și noi, dar mama și la tata, știi ce zic? Nu știu, la 3-4 ani e groasă, pe bune? Mamă, deci la 3-4 ani? La noi, la țigări, așa.